Salut toată lumea și bine v-am găsit la partea a doua din episodul din jocul Azi. Da. De ce m-ai împușcat? Fiindcă n-aveam ce facem apă, hai, lasă să mor. De 2 ori. Nu, odată. A, da. Păi. Odată. Da, și încă o dată, stai. Haide, vii? Bine, gata, deci acum în episodul ăsta nu ne mai prostim. Da. Din partea a doua, Uite puțin. Gata. Hei! Da, acum ai... corect, stai. A, dar mapa e bună, hai să nu facem scorul egal. Da, am făcut o mică pauză de mâncat gogoși. Și acum am jucat prința cu racheta. Spara, bă! Chiar acum mâncăm niște gogoși. Hei! Stai băi puțin să mănânc o gogoașă. Bine, hai te aștept, dar nu te omor. Eu caut aici o rachetă. Uite, avem destule. Putem să ieșim. Uite, racheta aia mea. Tu iei bombă. Aha. Eu încerc. Băi, ieși. Ai vrea să-mi iau laserul. Da, nu pot să ieși cu el. Am încercat și eu. Bă, dar nu pot ieși. Nu pot ieși, mă. Uite. Băi, ești pe sus. Nu merge. Atunci ești printr-o parte. Pentru partea care. Nu merge niciuna. Ok. Nu mă omor pe rog. Nu te mor. Da, totuși vii spre mine. Da, nu. Vreau să trag acolo ca să îmi iau și o rachetă. Adică stai. Eu mă duc în partea aia să încerc. Ai odată! Vă dau capul de pereți, dar este și o variantă mai bună a jocului ăsta, dacă vrei facem video asta cu varianta aia. Ok. Dar stai așa, stichelăresc, gata. Deci punem o pauză la video și când ne... Stai să mai mănânc. și ne întoarcem imediat. Așa, și am revenit. Ok, nu trage. Da, dar nu putem ieși de aici, știi, nu? Relax. Când avem doar ne omorâm. Ok, stai să îmi găsesc și eu. Stai așa că trebuie să te omori, fiindcă tu m-ai omorât. Ah, ok. Îmi place. Ei, stai că vine pe mine. Nu-i corect, asta trebuia să întâmple. Ok, hai, mănâncă-ți gogoașă mare. Hai, omoară-mă. Ha! Stai așa, stai! Draca disperat! Poți să mă mai multe ori? Da. O să ne apară să ne midă. Tu omoară-mă. Yeah! Asta e a ta? Da. Da, plăcerea mea. Tragi cu 5 planți. Rada. Ok, asta e mapă prea bună. Da. De aici să spawnezi. Bă, deci este o rachetă care poți să o controlezi. Care să o controlezi tu, știi? Adică să apeși și unde se ducă, în stânga, în dreapta. Ok, eu stau aici. Este. Păi stai acolo, stai. Dar Dorin! Ți-am pus o bombă, dar să vezi tu și poți să pui o bombă. Pare o cutie cu niște bombe, știi? Dacă calci pe ele, vezi ca o pusca din astea. Băi, hai să facem o parodie, de exemplu, asta e casa mea, ok? Ok, și aia de sus e casa mea. Sau nu, stai să mă... Lasă că iau eu, lasă-mă pe mine să o iau. Bine, mi-a luat mie casa. Ui! Eu mă duc pe VP-ul. Ce e asta? PC-ul. Ui, las... Da, băi, ai cu bombele, poți să ți le pui la casă, știi, ca să nu treci pe acolo. Dar să-mi dai și mie una să mi-o pui. Acolo. Unde? O bună aici? Da, pune acolo și du-te și la tine. LOL, ai călcat pe ea. Și m-ai omorât pe mine, dar ai călcat. Ok, asta era. Bine, deci hai să ne omorăm. Era să vină în tine a mea. Nu contează. Lasă-mi mie. Rămâi Ce e acolo. aia? Rămâi acolo unde ești, să-ți arăt tu pe unde ești. Se
acolo unde Stai e. puțin. Să mă duc în drum mai liber. Nu contează, că stai acolo. Vai! Trebuie să mă omor. Așa am revenit din nou. Am revenit vreo, cred că 3-4 ori. Stai, nu ne omorâm. Haideți să ne căutăm casă. Uite, asta e casa mea, eu ne plecat-o. Asta e a mea. Are doar un WC-ul. Eu mă duc pe WC. Ia uite, vrei să vezi cum fac treaba mare? Pune în siguranță la casă. Deci unde stau eu să o pui? Dar să fugi repede. Așa s-a făcut invizibilă. De acolo și pui de acolo. Și mai e una acolo. Așa o cutie acolo. Hai, eu mor. Gata, gata, gata. Trebuie să te... Trebuie să mă omor cu Ai da. mai mult. Lasă, că mapa asta e perfectă. Casa mea nu știu care. Stai așa. Gata, am găsit. Sau bă, nu am găsit. Bă, ești liber în curs. Bă, ești tu. Ok. Hai să găsi casa mea. Hai, iau după aia. Care? Asta e casa. Asta? Da. Are 2 intrări. Casa trebuie să aibă o intrare. Da, uite. Și asta. Asta e casa. Eu iau pe asta. Stai așa, eu pe asta. Stai, lasă-mi mie, Dar nu trage în mine. Nu trag de tine. Bine, trag, dar oricum stai. Deci, du-te. Oricum pot să fug. Nu, du-te aici să vezi. Nu lasi să stau aici. Nu, măi, că vreau să fac ceva. Te rog, du-te. Lasă-mă că trage prin pereți. Nu tragi Lasă prin că stau pereți. aici, stau Nu, aici. asta nu trage prin pereți. Știu, o controlez, gata. Nu, nu, Las asta. că stau aici. Nu. Ba da. Nu, mă, du-te aici să vezi. Lasă-mă aici. Bine. Eu controlez tu. Tu o controlezi. Trebuie să-mi iau și o chestie. S-a distrus semnalul. Din cauza ta, mi-ai întrerupt semnalul. Hai. Da. Următoarea chestie rară mi-o lași mie, ok? Ok. Ei, dar nu trage în mine. Nu trag în tine. Stai așa că vreau să trag în mijlocul ăla. De ce să trag? Go. Ia stai, stai să vezi ce explozii. Vrei să vezi o explozie în casa mea? Da. Bun. Asta nu treci prin pereți în varianta asta HD. E bine. Bine, nu? Trebuie să iau chestia asta. Ah! Asta trage acum cu mai multe? Care mare? Cu mai multe bine. Trage la fel. Tu cu atâtea. Bă, dar mâine! Machine gun! Bă, da. Bă, poți să... Bă, te-ai omorât. Da. Dar vreau să o iau eu, măcar... Ai văzut când ne-am învârtit amândoi odată? Dar nu mă omoră. Știam. Ok, hai să nu ne mai punem. Băi, hai să facem și partea a treia, când s-o terminat din nou prea repede. Stai puțin să iau racheta. Dar e la fel. Știu. Normal, dar nu poți să treci pe un pereți cu ea. Ia uite. Hai, ne distrăm? Yay! 3, 2, 1, bye bye, oameni.